frumos cuvânt rostit pe acest pământ, atât de drag și sfânt. Mama, ce dulce, uimitor, mereu atrăgător, șoptim noi cu mult dor. Mama, florile de ziua ta, măicuță, îți dăruiesc. Și o serbare mică, noi toți am încropit. 8 martie, iarăși sărbătoare, la ziua ta, măicuță, simțit-am iar chemare și am venit din nou cu sufletul acasă să vă omagiem, iubite scumpe mame! În versuri și în cântec vă spune despre tine, mămica mea iubită, tot ce se poate spune, cele mai dulci cuvinte am vrea să le auzi și melodii frumoase îți vom cânta să asculți. Oriunde nu m-ar arunca valurile vieții, oriunde aș fi, de-a pretutindeni am să mă întorc întâi acasă la cea ființă scumpă, mama. Păziți spre mamă, femei cele mai scumpe de ființe de pe pământ, vor fi recitate de elevii clasei a 6. Întoarce afară, dintr-un lung război, aș veni la tine întâi și întâi, vor sosi din cosmos înapoi, aș veni la tine întâi și întâi, revenind de pe străin pământ, aș veni la tine întâi și întâi, ne-am aș ridica, ah, din mormânt. Aș veni la tine întâi și întâi, aș veni la ea, la mama, fiindcă când m-am născut pe frunte, aveam corona părătească, a mamei mână părintească, a mamei mână părintească. Martie în zori, am să așez frumos pe masă, un coșuleț cu multe flori, pentru mama mea frumoasă, îmbrățișare și un sărut, să-i arăt cât o iubesc, pentru că ea m-a crescut. Din suflet îi mulțumesc, din acel lui grădină, flori de stele am să aduc, și pe o rază de lumină, mamei la gât îi le pun. O floare, ești tu mamă iubitoare, inima mea o încălzești, un vis drag îmi împlinești. Mâna ta de-a mă încojoară, ești frumoasă primăvară, să fii zână din povești, multe zâmbete primești. E mamă dragă, te iubesc, uneori te necăjesc, greșelile cerești, ești mamă bună, iubitoare. Nu știi, cearta ta mă doare, iar promit că te ascult, apoi o iau de la început. De ziua ta, mămico, îți dau inima mea ce cuprinde în ea cu toată dragostea și îți dau o sărutare, fiindcă mă îngrijești tot atât de mult cât știi să mă iubești. Cine poate să-și dea seama câte lume este mama? Mama-i cântec, mama-i dor, mama-i apă de izvor, mama-i floare, mama-i soare, mama-i dulce sărutare, mama-i blândă mângâiere, mama-i fagure de miere. Mama-i fruntea cea senină, mama-i harnică albină, mama-i leagăn pentru pui, alt cuvânt ca mama noi.
Înainte să fiți doamne, dumneavoastră sunteți mame, viață primiți și viață dați, virgini de flori meritați. Dar cea mai frumoasă floare este această sărbătoare, când vă urăm sănătate, fericire cât se poate. Ani frumoși să vă fie, în suflet multă bucurie, toți trandafirii cei primiți, fie vă ani fericiți. La mulți ani, iubite mame, pentru noi rămâneți doamne. Iubita mea mămică, sunt trup din trupul tău și tu mereu mă aperi de tot ce este rău. Ești zâna mea cea bună, care în vis apare să-mi ferească de tot ceea ce doare. Iubirea pe care mi-o porți este atât de mare, iar eu ți-o răsplătesc dărându-ți o floare. O zi simbol în viața voastră, un început de primăvară. În loc de flori vă aduc în gloastră, o sărut o floare rară. Din cer lumină se coboară, se așterne pe pământ, covor de flori de primăvară, fără adier de vânt. Cer senin vă fie fața, zâmbetul mai înflorit, mamă, bună dimineața, tu ești soare răsărit. Odată cu primăvara, vise multe să împliniți, copiii vă sunt comoara, pentru ei voi să trăiți. Femeile ne aduc primăvara, ele ne vrăjesc și ne orbesc cu frumusețea lor, dar și cu înțelepciunea lor. Ele pot controla și ierturile pot să ducă sarcini grele. Mențin frumusețea, iubirea pe pământ. Pentru că sunteți cele care suflați dragoste peste orice, faceți voi pentru oamenii dragi de jurul dumneavoastră. Pentru că sunteți cele care numai când priviți către copiii voștri, dați lumii mai multă frumusețe. Pentru că sunteți cele care găsesc în fiecare zi timp pentru orice problemă și orice nevoie a celor dragi. Pentru că deși vă mai plângeți câteodată, o luați de la capăt, în fiecare zi, mai puternice, mai hotărâte. Pentru că sufletul vostru, ce e iubirea, cum se dăruiește și cum se primește, sărut femeie mâna ta! Viața! Yeah.
voastre sunt multe cuvinte frumoase, cuvinte dulci, armonioase, dar cel mai scump și mai sfânt e mama. La rostirea acestui cuvânt se însemnează cerul. Înfloresc zâmbetele, susură izvoarele, freamătă holdele, cântă zorile. Femeia, e ceva miraculos, ce ne transmite o dulce frenezie. De ce îi adresez un gând frumos și-i dedic modesta-i poezie? În fața ei eu mă închin pios, cât vremea nu e prea târzie. Femeia, e ceva miraculos, ce ne transmite o dulce frenezie. Cuvintele împarcă de prisos și-aș vrea să am mai multă fantezie. S-o venerei se aduc prin nos, e și balzam, e și anestezie. Femeia, e ceva miraculos. Chiar la ani e acum, numai dacă și venita, numai deal și numai drum. Hai și hai tot pe ogoare, e la prașă, e la... Azi l-a strâns, până și beitele picioare, pe bătrână mi s-a plâns. Ce să fie cu stăpâna, oare ce și-a pus în gând? Din nemână și nemână, săptămânile la rând. Câte drumuri a frământă, dacă ar fi să le măsori, ai conjurat pământul, jur în jur, de multe ori. Umblă buna mea bătrână, ba la fermă, ba la deal, fără somn, fără odihnă, ca un val din mal în mal. N-a putut mai mult soție, dar în zbuciumul lor sfânt, parcă tipări o carte, pașii mamei pe pământ. Să asculte o urare, 8 martie e ziua ta, o floare îți dau bunica mea. Și vreau să știi că în acest dar, dragostea n-are cotar. Sunt visele ce-mi port în gând, că voi fi mare curând. Și ascultător voi fi mereu, bunică, ăsta-i darul meu. De-ar fi lume doar o floare, ca să o aflu aș umbla, doar o stea strălucitoare ar primi-o mama mea. Doar o pasăre să cânte, graiul ei l-aș învăța, cântul fără de cuvinte, mamei mele îi l-aș da. E luna mărțișor, adio un dulce vânțișor, și aduce pe aripioare cald de rază de la soare. Primăvara prevestește, tot la soare se trezește, vine ca o binecuvântare frumoasă noastră sărbătoare. Prima dată, când am deschis ochii, te-am văzut pe tine, mamă. Acum, când am crescut, sunt fericită că mi-ai dat viață. Și vreau să-ți spun, mulțumesc, tu, mamă, m-ai făcut om mare. Să-mi dai ce nu mai am, aș vrea să-mi dai un topogan. Aș vrea să-mi cânti în miez de noapte și să-mi prins părul într-o parte. Citește-mi iară dintr-o carte. Aș vrea plimbare cu un tramvai. Aș vrea caise dacă ai. Aș vrea zăpadă de 3 metri, case mată kilometri. Aș vrea puțină mentă în ceai. Cine m-a făcut om? Că a trecut anii ca flama.
are omul, dor de cântec, de prieteni, dor de voi și dor de stele, dar cel mai puternic e dorul de mamă. Poezii, mi-e dor de tine. Sub stele trece apa, cu lacrimi de o seamă, mi-e dor de-a ta privire, mi-e dor de tine, mamă. Măicuța mea grădină, cu flori, cu nuci mere, a ochilor lumină, văzduhul gurii mele. Măicuță, tu, vecie, nemuritoare carte, le dor și omenie și cântec fără moarte. Văd culpa în pom cuprinde și frunza o destramă, mi-e dor de-a tale brațe, mi-e dor de tine, mamă. Tot cascăleul iernii cu vifuri în încoamă, mi-e dor de vorba ta caldă, mi-e dor de tine, mamă. O stea mi atinge fața, ori poate a ta înframă, sunt alb, bătrân aproape, mi-e dor de tine, mamă. Mi-e dor de tine, mamă, mi-e dor de viața ta, mi-e dor de îmbrățișare și de căldura ta. Mi-e dor să-ți spun o poezie, să spui câte ceva, mi-e dor să-ți cânt o cântec, să spui câte ceva. Mi-e dor să sărc mâna, cea fină și muncită, mi-e dor de tine, mamă, un dor ce nu se mai uită. Florile care au crescut, mamei toate am să le duc și am să-i spun că o iubesc și că n-am să o părăsesc. Dragostea pe care o am, mamei o aduc în dar, cu un dulce sărut curat, pentru că doar mama știe, o dora și să-i aline. Inima mereu mă îndeamnă să stau lângă tine, mamă. Inima mamei, cine o știe, de vrei să o cunoști, gândește așa. E multă iubire, dar și întristare, atunci când copiii greșesc cu ceva. Inima mamei, e și suferință, și griji, și speranțe, și rugă, și dor. Când pleacă copiii și casa e pustie, inima mamei oftează ușor. Atât cât mai bate ea, inima mamei, n-așteaptă palate și nici avuții. Ce așteaptă? E simplu, puțină îngrijire, căldură, iubire și desigur așteaptă respect de la fii. Nu așa cea mai cuță, voi fi obosit și tu, de atâtea greși și ferințe știu că se plânge sufletul. Mai sta pe patul din odaie, privește-n soarele apus și dacă sunțele de apaie, adu-ți aminte că ți-am spus. Că niciodată n-am să uit de tine în satul în care m-am născut și acum în țări străine mi-e dor și vreau să te sărut. Mai de mult o rândunică aveam cuibui șase pui și privea la ei sărmana ca la chipul soarelui. De cuzori pornea săgeată căutând pe deal și văi hrană pentru puii săi. Și în iubirea-i nu odată s-a culcat ea nemâncată, dar destul de fericită că nu s-a întâmplat nici când dintre pui să adoarmă vreunul ars de sete sau flămând. Nici n-a fost mai mândră mama decât ea între rândunici, când văzut într-o zi că puii se făcuseră voinici. Și n-a mai avut odihnă, oricât ai clipit sub soare, până când pe fiecare pui nu l-a învățat să zboare. Dar când toți puteau să plece, încotro o iau sub slavă, rândunica istovită a căzut în cuib bolnavă. Și cu ochii plini de lacrimi, țintă în ochii fiecui, zice celor șase pui: dragii mamei, eu de-aseară simt în inimă un cui, aripile greu mă dor și nici vorbă să mai zbor. Dumnezeu mi-a dat putere, oricât am avut nevoi, să găsesc într-una hrană pentru toți șase din voi. Astăzi, fiindcă sunt bolnavă, dragii mamei se cuvine, mari cum v-a făcut măicuța, să îngrijiți și voi de mine. Dar ca nimeni dintre puii să nu simtă că mi-e rob, fiecare să-mi aduceți zilnic numai câte un bob. Ale voastre șase boabe milostive mă vor ține până când o să vrea cerul să mă facă iarăși bine. Ascultând cuvântul mamei, au zburat cei șase pui și au adus vreo șase zile fiecare bobul lui. Mai departe însă puii, beți de al slăvelor înalt, fiecare având nădejdea că îi va duce celălalt. N-a mai dus niciunul bobul și uitată mucenica a murit atunci de foame, cea mai sfântă rândunică. Și-a rămas apoi povestea tristă, neluată în seamă, ori și cui ai sta să o spui, că o mamă își hrănește 6, 8 sau 10 pui. Însă 10 pui adesea nu toți pot hrăni o mamă. Bate vântul mărurele și mi-aduce gânduri grele. Mă gândesc, copii, la voi, cum v-am scăpat de nevoi.
ce de sus mai știe cât de greu a fost să fie. Până v-am crescut pe toți, fără somn, zile și nopți. Tata vă spunea povești despre crai împărătești tot. Eu cu dragă te smerdam și te leagă vă cântam. Să vă facem cu avere, să nu treceți prin nevoi așa cum am trecut noi. Să aveți casă și masă și o viață mai frumoasă, să ne fiți de ajutor la povara anilor. Așteptăm și nepoței să vină pe la bunei, să creșteți ca voi frumoși, fericiți și sănătoși. Să aveți grijă ca părinți să fie copii cu mințoși, ca să știți și voi ce înseamnă să fii tată, să fii mamă, o-o-o. Au atâtea de făcut, și pantofi de spălat, examen de șofer, interviu de dat, adunări cu părinții, interviu de dat, pacorii de balet, rufe înmuiate. Hai, mamelor, spuneți-ne odată, cum dovediți atâta? Fetele de ziua de azi nimic nu reușesc. Treceți fetelor la treabă, se apropie sărbătoarea de 8 martie. Dar eu lunea nu lucrez, am auzit că nici nu-i bine deloc, dar nici nu-i bine să dai nimic din casă. Trebuie să dai toată săptămâna întreagă. Dar lunea nu-i bine să lucrezi afară. Nici să sapi, nici să prășești, nici fânul să strâng. Dar dacă lucrezi lunea, poate să nu-ți crească părul cât ești fată mare. Sau să te ia nimeni de nevastă. Vai, vai, vai! Dar și credeți că marțea trebuie să lucrezi mai mult? Nici atâta. Dar nici bunica ne-a spus că marțea că-i tare în rea de boală. Și dar nu trebuie să te pornești la drum, nici în câmp, nici prin cap să nu vă treacă. Că vine mărțăloaia și ia minte femeie și vai și amar. Și dacă vă mai apucă și rusalile, pot să rămâi o luat. Vai, vai, vai! Așa că, fetele, marța mâna să nu puneți pe lucru. Bună treabă, fetelor! O să vă spun o pătăranie. Știți că era odată o babă la noi în sat? Baba Ileana, și ea spunea că Mercurea, cine pune mâna pe sită, își cerne norocul și va fi frământat de necazuri ca cum frămânți aluatul în covată. Să nu vă mai spun, fetelor, să spălați niște haine, nici de cum, că veți fi necăjite și chinuite de diavol în iad. Ei, fetelor, să vă mai spun și eu ceva de joi. Cine spală joia, vai de ea, trage sare și boală în oase. Și joia mai este legată de cine, de cine strânge ouăle sau pune cloștele, vai de ea și de soțul ei. Ei, fetelor, dar să vă mai spun ce e bun joia. Joia e bun, chititul, chefuitul, gătitul, nunțile și ospețiile. Și ia ca așa. Ei, fetelor, fiindcă ne-am adunat, să vă zic de bine, nu-i bine de lucrat. Am auzit că cine coase bine, își coase gura, cine țese, își țese mințile, cine își taie unghiile, își pune spini pe cărarea care va merge la judecata de apoi, cine atâță focul, își atâță focul de sub cazanul care va fierbe în iad. Vai, vai, vai!
Dar vă știți că nici sâmbăta nu-i bine de lucrat, că-i sâmbăta morților și ne dă cu mătura, așterni patul, supără foarte rău morții. Și să nu vă pună Dumnezeu să vă porniți la drum, marța și sâmbăta, că au fost în acele două zile ursala lumii. Marța s-a pornit lumea, iar sâmbăta s-a încheiat. Deși înstit se poate cât ceva, că bei de sufletul morților. Hai, fetelor, la enigma să vă șistesc în păhăreț. Adiar! Lacrimă târzie, veșnică icoană, înger de înălțare, candela prinsă. De care nu luminează și pe vechi vechează. Mama este numele lui Dumnezeu pe buzele și în inima copiilor. Fără mama nu se poate iubi, fără mama nu se poate muri. Multe minuni sunt în univers, capodopera, din capodopera creațiunii e tot inima mamei. Inima mamei este singurul loc unde te poți retrage, chiar dacă părul ți este cărunt. Ferice de aceea ce le mai trăiește mama. Mamele au vârstă unică. Nu există mame bătrâne, mame frumoase, mame urâte, mame urâte. Există doar mame. O mamă bună asemenea 100 de prețuiește 100 de profesori. Mamele sunt îngi transferați din rai pe pământ. Mama este ființa care poate lua locul oricui, dar nu poate fi înlocuită cu nimeni. Pentru ea suntem gata să ne dăm chiar și viața. Martie sunt sărbătorite cele mai frumoase, cele mai gingășe, mai tandre și mai importante ființe de pe pământ. Femeile. Și după cum am menționat și elevii de clasa a 6-a, deci dumneavoastră sunteți acelea care faceți zilele bărbaților mai senine. Sunteți... Noi, eu mă exclud. Deci sunteți acelea care oferiți lumii mai multă frumusețe atunci când priviți către copii. Sunteți acelea care distribuiți dragoste peste tot ce faceți. Găsiți mereu timp pentru a rezolva orice problemă care apare în viața dumneavoastră. Și deși vă mai plângeți câteodată că vă este greu, tot și-o luați de la capăt în fiecare zi, mai puternice, mai hotărâte. Pentru că dumneavoastră știți ce e iubirea. Știți cum se primește iubirea și cum se dăruiește ea. O femeie poate să-ți ofere toate tipurile de dragoste din lume. De mamă, de fiică, de soră, de prietenă, de iubită, de soție. Femeia este un simbol al puterii. Este cea mai frumoasă creație a divinității, fără de care creația nu ar putea exista. De ziua femeii sărbătorim nu numai sexul frumos, deci nu numai e femeia, ci și însăși viața, deoarece aceasta izvorăște în ele. An de an, de 8 martie, deci ne recăpătăm optimismul, speranța, credința în mai bine. Și la fiecare început de primăvară, timpul se oprește în loc pentru dumneavoastră. În această zi se dăruiesc flori, pentru că florile sunt o dovadă a perfecțiunii naturii, așa cum este și femeia. Deci, bucurați-vă că sunteți femei. Și aș vrea să vă doresc ca mereu să vă însoțească pacea, credința, iubirea și speranța. Acum, fiți flori!